Da. Uite aici. O vezi? Să mă spui că și funcționează. Ia să vezi acum. Bâlci și balamuc. Ăla e mare pe pământ. Să te ții bine. Să te ții bine că e belea. Ia uzi. Aia să fac un sistem ca la mașină să se închidă și în momentul când apeși pe telecomandă să se deschide ușa aia în spate. Da. Acum dacă tu nu ai buton. În momentul când deschizi ușa, butonul ăla trebuie să deschidă, să-și dea drumul în afară ca să declanșeze alarma. Alarma ție cum își declanșează. Dacă o pui fără buton, merge și fără buton să o pui. Dar o să declanșeze aiurea degeaba așa. Și când nu e nimeni, ea o să declanșeze. Și poți să o mai pui pe vibrație alarma. Adică în momentul când lovește cineva în ușa sa și vibrează, automat alarma să declanșeze, știi? Așa, și tu cum zici că ai pus-o acolo? Sau cum ai Eu montat-o? am montat-o așa, ea e lipit aici. A avut niște platbande de alea de lipit, am lipit-o pe perete aici, ăsta este senzorul ei, ăsta e un senzor și aici este tot legătura, probabil că de la baterie spre motor mă gândesc undeva, că trebuie să mă uit că are schemă, știi? Dar schema nu înțelegi, e foarte greu de înțeles schema. Și uite, eu am făcut așa, seară, am montat-o aici, i-am pus eu vestitul meu plus și minus, asta numai ca să auzi cum cântă, știi? Uite, cântă foarte frumos. Da. Păi asta poți să-i pui lui Ramona seara, nu? Să asculte. Ca să vină înapoi. În loc de televizor îi pun alarmă. Păi da, dacă îmi pui ceva așa frumos. Stai că mi-a zis acum, mi-a băgat în cap, iată să-l apitez, zice, sunt niște alarme foarte sofisticate, 4 milioane una, zice, nu știu ce spune ție chestia asta, dar cealaltă sunt alarme vorbitoare. În momentul când o pui și te apropii de mașină sau cum e la tine de casă, zice, stai, nu intra, stai, nu te apropia. A, da, aia trebuie ție. Mă gândesc că ia una, da. Ar merge 4 milioane Uite. pe alarmă de aia. Uite aici. O vezi? Să mă spui că și funcționează. Ia să vezi acum. Bâlci și balamuc. Ăla e mare pe pământ. Să te ții bine. Să te ții bine că e belea. Ia uzi. Mă, nu mai intră nimeni acum, nu? Ai văzut? Ați făcut ca lume. Aveți ce alarmă. Așa și... Alarma de ultimă generație. Asta am să pun în bucătărie. Dar spera la gazului. Păi și cum vrei tu să o faci pe asta să funcționeze? Care e... Se poate face să funcționeze. V-am zis, trebuie să iau un buton. În momentul când deschid ușa de la intrare, ea automat declanșează alarma. Dacă nu o dezarmează înainte, o să fac și proba asta. Dacă sunt plecat acasă și ea, să zic că să scarpine câinii de pui, își dau un exemplu. Da. Sau vine unul și dacă o fac pe vibrație, bate în ușa așa. Bate în ușa așa și vibrează ușa, ea la vibrațiile astea automat declanșează, zice, și dacă nu ești acasă, zic, dacă nu ești acasă, ce face? Deci ea merge 20 de minute dacă declanșează, după 20 de minute se oprește, singur. Și se armează înapoi automat, că ce să spun un exemplu, dacă eu vreau să caut mașina undeva într-o parcare, nu mai știu unde am lăsat-o, pornesc declanșez alarma, să sună și o văd. Dar dacă eu am declanșat și nu mă duc imediat să trag și de ușă, ea se blochează singură înapoi. Acum aici scrie, în schema ei, scrie și deschidere portbagaj. Scrie în schema ei. Că am schema, nu mai știu pe unde, pare pe undeva. Scrie și deschidere portbagaj la alarma asta. Și acum zice Florin, da, aia este închidere centralizată la uși, mașina deja e dotată cu închidere centralizată. Deschiderea la portbagaj automat deja este dotată cu așa ceva. Și atunci m-am gândit așa, închiderea centralizată la mine să fie ușa și portbagajul să fie aia. Ce? Adică, practic, pe aia să fac, în momentul când dau din telecomandă, pe aia să nu mai fac pe clanțe să se închidă așa. Pe aia să fac un sistem ca la mașină să se închidă și în momentul când apeși pe telecomandă să se deschide ușa aia în spate. Asta vreau să fac. Asta lucrez acum, e un proiect foarte mare. Și nu mă las pe nu fac chestia asta, știi? Deci eu, în momentul când i-am sunat la mână și avem două telecomenzi, una ți-o dau ție, una o iau eu, cu plecăm de acasă, că nu mai poți să mai deschizi ușa fără asta. Că o să intri în casă tot cu telecomanda, o să facem ușa aia să deschide tot la fel ca și la... Faci și uși cu telecomandă. Exact ca la mașină. Deci transformi casa în mașină. Exact, exact, aș vrea că știți. Roți ai, să-i și am să iau... volan. Am să iau niște becuri de semnalizări și poziții, să le pun unul stânga, unul în dreapta, sus pe casă,
cuplate cu alarma. În momentul când am cuplat alarma, ai văzut cum face la mașină. Exact așa să facă și la noi, să clipească. Când o dezarmezi, tot la fel să facă. Deci asta am să fac, chestia asta. Și zice, îți mai trebuie ție niște butoane din acelea cu revenire, buton de la de frână sau buton de uși, de dace, de logan, e cel mai ușor de montat. Zice, ăla tai o plasbandă, îi dai o gaură pe perete, zice, și îl pui undeva în interior, unde ușa să-l prindă pe el, să ai grijă și să-l prindă ușa când se închide, să pe el trebuie să-l ține, ați văzut cum e la frigider butoanele, ușa să-l ține presat. Și în momentul când deschizi ușa, butonul se desface. Și atunci declanșează alarma. Sau dacă dai cu pumnul în ea și vibrează, că îl faci pe vibrație, atunci iar declanșează alarma. Ca să nu se mai ajungă până acolo să fie nevoie să spargă unul. El numai dacă mișcă de ușă, dacă vine unul și nu știe și a mișcat de ușă, numai dacă forțează ușa un pic sau dă cu nițel mai tare, cu piciorul în ea, asta gata, începe și urlă. Și am văzut în ce hal faci. Are mai multe poziții să facă? Zice că are mai multe, i-am zis zic, numai una, zice nu, ia pune după baterie, pune o pernă în cap dacă vrei să nu deranjezi pe ăștia, pe vecini, și zice, lasă acolo să cânte. Să vezi că e în momentul când și-a făcut melodia aia, începe cu alta. Să termină pe aia, are vreo 3-4 melodii, zice. Nu poți să le selectezi tu de undeva să dai, nu? Nu. Ea singură ți le dă. Am înțeles. Și 20 de minute cântă așa, dacă o lași. A zis că poți să mai faci și alt sistem. Poți să-i faci un sistem în care să-i faci un sistem simplu, adică să nu mai pui pe panoul ei de comenzi pe astea, să iei un buton din ăla simplu, să-l pui la ușă. Știi? Când pleci acasă, pe ea o lași cuplată în baterie, butonul ăla lași la ușă acolo și închizi ușa după tine și o încui. În momentul când vii și deschizi ușa, aia urlă când o deschide ușa. Așa că hoții nu mai au nicio șansă, nu? Să intre la palat. Zice, e mai bine așa în felul ăsta, că așa în felul ăsta poți să și o programezi, când se declanșeze o programezi, când se oprează, dar poți să faci și chestia asta s-ar putea face. Ar fi mai simplă chestia asta. Să o pui cu un buton și să o prinzi în tot cu ușii. În momentul când cineva forțează și deschide ușa, aia declanșează. E bună și varianta asta. Și pe aia să o pun undeva sus în pod. Deci nu mai intră hoții acum, să s-a urle terminat. asupra pe istum în pod. Să urle, vă dați seama când o începe careva, când intră careva ce urlă aia. O mai pune o dată, dar muzica. Unde... Ce s-a întâmplat cu televizorul la mare, Artur? A intrat la apă? Nu, televizorul la mare l-am luat noi la Bălțești să-l folosim acolo pentru că nu avem curent. Cum l-ai dus pe ăla până acolo? Am dus cu vecina, cu mașina. Cu mașina. Dar păi n-aveam cum. N-aveam curent și îl foloseam degeaba, Ramona s-ar fi uitat și l-am băgat în cameră la Ramona pe ăla. Așa că vă dați seama, vă dați seama, se explică tot de ce Ramona nu vrea să vină acasă. A ales televizorul în locul tău, nu? A ales televizorul în locul meu. Merge foarte bine acolo. Am monitorul ăsta care tocmai ce l-am primit. Am fost săptămâna trecută să-i cumpărăm, nouă ne trebuia așa ceva. Uite, așa. O asemenea chestie ne trebuia nouă. Cutiuța asta, uite asta. Așa. O asemenea cutiuță din asta ne trebuia nouă, pentru că monitorul are capete de VGA. Și eu monitorul are numai așa ceva. Eu nu am așa ceva pe decodor. Uite, decodorul meu are HDMI. Nu-i compatibil cu calculatorul, decodorul. Și atunci? Da, așa, tu vrei să ca să înțeleg, tu vrei să folosești monitorul pe post de televizor.